Salutare fraților, bine le v-am găsit la un episod din Brawl Stars și astăzi ne jucăm și noi cu nou update. Că uitați, frate, ce-mi place skin-urile. Să vă arăt astfel mele, cum era. Uite astea, ăla am scris acolo, de-abia l-am cumpărat. Hai, că n-am lăsat. Hai să încep de Brawl Stars. Watch out, here I come. Auzi-mă, ce place muzica. Ia, băi, frate! E coața! E coața! Bravo! Hai că am eu ăla. Dacă mai știu eu, pe 2 are. Mai de viața mea, dă-i tare, bă! Îmi bat picioarele! Scade viața! Ajutor! Scade viața! Scade viața, bagă toate. Bagă tot, ok? Bine, să mă încep așa, să vină arbele peste el. Să nu iasă din partea aia, ca să nu fac. Ia să smecherie, să bat picioarele. Mamă! Mai nicăi! Rapide! Uite, aici am la bec. Am murit! Trebuie să-i fac stai mă, fi serios. Hai! Câștigă-i, nu? Dacă știi că noi nu știu, noi să nu știu. Nu prea știu. Da, bă! Hai, 2, 3, 4, hai mai repede! 1, pam! Și-am câștigat. Duceți-vă naibii de proștii roșii. David! Nu cred! Mai era unul. Și de viața mea ce i-am zis-o. Uite, un boss. Și aici la boxul ăsta. Bun. 500 bănuți. Intră pe mapă. Mamă, ce muzic! Coronavirus! COVID-19! Băi! Mamă, 300. Uite eu cât am. Cheater! Bă, mai, să văd cum intra eu și așa atent. Uite, eu am ăsta. Activat, băgat. Uitați-vă că îl bag eu. Eu mă duc adevărat la roșii. Și bam! Bă, și eu am avut unul. Bă, uite că nu mai...
Băi, frate! Hai, ce bine că am... Time for trouble. This is too easy. Bine, bine. Hai să dați cu noi. Leon Pro. Yeah! Leon Pro. Selfie time. Ia, băi. Watch out. Here I Bă, come. uite ăsta. Ale, vai, ți-ai Buenas noches. uite. Showtime. Da. For pain and for glory. Sunt banele la Eddie. Bobby Pro. Bun. For pain and for glory. Mamă, câtă viața. Aia mea, aia mea. Aia mea, nu e asta. Du-te, mă. E la mine. Băi, frate, dau un pun acolo la ăla. Ce dracu. Mamă, mi-a dat o bucată, mi-a dat o bucată. Face of fury. Băi, frate, și-am auzit și ăla. Bun. Abia aștept să l-am pe ultimul. Old Gale's gonna make it. Asta te astăzi și pe asta. I'm a coming, I'm a coming. Hold on to your hats. Aici. Ce frumoasă la avion. Urmă la... Ce naiba? Oh my god. Brawl Stars, deci, ok. Deci e ciudat Brawl Stars-ul ăsta, deci... El primo. Deci degeaba e... Ai de viața mea... Băi, frate, dar are ceva Brawl Stars. Da. E nervos, rău că să-mi dă așa... Mapa, două. Samba. Că sunt cel mai curajos. Că suntem... El primo. Cine se mă bate? Da, mie!
Marshall punch. Mamă, e nebunie. Lag. Din cauza lui. Din cauza lui. Bun, asta avem 200, nu, 3, ce ai, băi, frate, v-am găsit un item, bă. Ce? Let's go get him. Let's go get him. Bum, bum, bum. Și cam acesta a fost episodul.